Salutare, oameni buni! Astăzi o să jucăm Minecraft. Avem invitatul nostru special, Batestovele Cristi. Mai pe scurt, Sky Guy pe YouTube. Puteți să uitați, dați un like, comentariu, știți ce să faceți. Astăzi aș vrea să termin casa înăuntru, pentru că... Nesimțitule, nu mă lași pe mine să vorbesc. Este cam neamenajată. Și haide să începem. Cristi, tu du-te și colectează. Ce vrei tu. Să ne trebuiască stări. Și fier. Hai, Cristi, nu zici tu nimica. Ce mai faci? Câți abonați ai? Vezi că am venit să iau și o cărbună. Măi, Cristina. Și oameni buni, să dați și voi în comentariu ce să mai facă. Așa să fac eu de capul meu, nu prea convine. Asta este de orahat. Știam. Dar pentru început este bun. În partea asta o să punem stău. Mi se pare mie sau n-am casa simetrică. Bă, nu prea casa simetrică. Tu și doamna de mată că se mete la voastră. Nu, fi acolo. Bă, ca și... Cred că, bă, mai fac un rând la casă. Ca și... Mm. Apropo, dacă mă caută pe YouTube, la ce drept să-mi dea like? Apropo. Bă, Cristi, eu mai fac un rând de casă că nu e simetric. Nu e simetric. Nu e egală. Nu mai jura, Cristi. De ce se uită minuni? Norele. Că s-ar putea să jucăm peste 2-3 zile cu o fată. S-ar putea sau să fie? S-ar putea că trebuie să-ți bage Minecraft-ul. Nu se gânde, ce mai e hătei pe acolo? Fii atent, nu s-a făcut din acolo. Și mai am cărbune, până de mine. Bravo. Eu mai am cărbune. Bravo, să zici la mamaie! Măi, bravo, bre. Am 10 piele. Au ieșit pe 5, face din ea. Face și mijloc. Băi, am 16. Bă, la tine care Facem și mijuma? Nu știu, bă, am lag. și ce fi mie? Și mi se... Ți se pare că ți se muțește fielul? Nu, bă, eu puneam într-un loc. În loc să fie cum trebuia așa finisat, el punea nefinisat. Bă, da, vorbește ca tot copilul, nu? Nu, vorbesc animale. Un animal. Finisat, nefinisat, ce ai cu? Nu suntem la școală. Vacanță. Vacanță. Cea mai... Ce sunteți voi care vă uitați la mine?
Ce nu ți sunt? Ce mai faceți voi? Mai prăduitorilor. Exact, mai prăditorilor. Păi și tot nu-mi place ceva la casă. Nu e simetrică. Că suntem doi. E prea mică. E prea mic unde trebuie să vină paturile. Adică efectiv vine două patru și unul trebuie să vină lipit de perete și nu-mi place. De ce? Că știi că nu, o să ne trezim în perete. Și nu-mi place. Păi dacă vrei nu fac altă acasă. Nu, stai cu mine. Și eu vrei să mă fac și eu, vrei să mă fac în pat. Aha. Bunule, da, te spune nu mai putea. Nu mă spune, bă, nebunule. Mă ceartă. Am găsit diamant. Da, mă? Nebunule, care este nebun. Mă gândeam, dacă știam că dacă știu că ai găsit așa de repede diamant, o să joc mai mereu cu tine. Și să știți că avem un hoț. Cosmin. Fratele meu este un hoț. Și Cristi. Și tu ce mai dai în cap pentru bănuți? Să vedeți ce am făcut. Am jucat pe mapă frumos. Am găsit diamant. Și prietenul nostru a găsit diamant. Yay! O să vină cu diamantul prietenul nostru. Aici. Facem 2-3 poze. Cu diamantul. Ne-a venit și maimuța. Nu mai fi mai. Trebuie să terminăm aici de făcut. Sau nu cred că ne mai trebuie. Știi? Tu nu e, mă, simetrică. Ne avem, bă, cu galarilor. Ăștia de lângă mine. Jucați și voi Minecraft. Tu, Cosmine, mai avem încă un YouTuber aici. Puteți să-l căutați, da? Are 20.000 de abonați. Puteți să-l căutați, dar nu-l găsiți. La câți abonați are? Noroc că te găsești să tot tine. Știi ăsta cu lopata. Nu mai mă sperați. Că este rău. Îmi plac oamenii duri, să știi. Mereu am fost pasionat de ei. Așa, dacă de tot. Știi tu cum. Nu treci pe filmare. Bă, foc. Hai bă, plecați, n-aveți treabă. Nu Căutați. vrei să vrei cu filmare, tu faci apărătă. Păi îl lopezi din diamant. Îi dau diamante de Poate ei. te ține mai mult. Hai bă, ieși de aici. Ce cum să ieși de aici. Căutați-mă pe afară, ia vedeți, mă găsiți. Zici eu ce să faceți. Nu. Da, bă, te spun. Că te m-am îmbrăcat, știi ce? Unde și 14. Te-ai îmbrăcat? Au, ce frumos este, mă, aici. Păi și-a făcut că de fericit, că e negru. Da, copiii de lângă noi vorbesc de... Ești alb, Dumnezeu, alb de mort. Da. Ai fost. S-a dus dracu. Că de 2 zile. Suntem... Eu am pe aici o venă aici. Ah, Și atunci e gratis. Pe moca. Vreau să vă treci că sunt de pe mapa mea. Sau începe matematul. Da, nu. Aia pe care am făcut cativul. trebuie ca să punem mușile ca mine. Ți arăt eu ca să ia o mapă de mapă mea. Și YouTuber de YouTuber. Hai mă, lăsați voi în pace.
N-ai inspirație, bă. Bine că ai tu. Păi eu am. Bravo ție, mă. Ia fă-mă o bucătărie. Da, vezi să nu faci numai la peți. Mănânci lopată. Da, mă, mănânc lopeți. O Păi, peți dramaticule. E ciudă. Nu dau una să sperăm nou. Bă, tu vorbesc, bă, te dai pe game ca să știi de trebuie. Exact. Lasă dracu game-ul ăla. Nu e game-ul, Dar dacă vă uitați bine, o să joacă și cu Dev. Să știți că joacă cu hack, de-aia are toată... MCPP Master. O să meargă să vede hack-ul. Da, normal, că nu poți să-l giri ca la mobil. Da, poți să-l pui aici, într-un colț. Da, și să țineze. Nu, că tot se vede. Tot să vedem o bucă. Poate nu vezi tu, da. Exact. Eu nu vreau să-mi văd cu lucrurile mele. Casian supărat este. Casian, Cum lectura vine de și la... să vorbi. Bă, ăsta vorbește să mă zic un cuvânt, mai cu 10 minute, iar mai... Și ce mă probleme? Că faceți Mă, 5 ca 6. tu filmarea ta de YouTuber prostești. Hai mă, cu de cameră. Băi, dacă tu faci cu YouTuber, tu ne filtrează YouTube-ul. Tu când ai fost YouTuber? L-am postat. Ce înseamnă să fii YouTuber? Mă, nu să postezi un videoclip, că aia nu e YouTuber. E o grămadă de abonați, să ai videoclipuri, mă. Eu am mai mulți abonați ca el. Dacă ai un videoclip și ăla de... Nu se uită nici de Și ăla de 3 secunde. Da. Ești YouTuber. La mine n-are de 3 secunde pe la Ăla, alții. ce mai bun YouTuber din România a fost Maxi. A fost. El n-a fost. Maxi. De ce? Că le-a arătat la ProTV? Exact. Maxi altele e la ProTV. Păi nu pe Maxi e. Ba nu. E diferent pe Maxi Infinit și Maxi Nu n-am făcut ediție. Cine e Maxi? E un tip mai... Un YouTuber. Și a dat care peste 300 și ceva de videoclipuri postate. Și a zis Dar nu filmează, mă. Maxi altele a zis că are vreo 100 și ceva sau nu știu ce numai din gaming. Parcă din jocuri. Din jocuri. Nu. Sevi, cum a spus că o să facă Aproape este casa terminată. Deci, ai iubit-o, dar de ce să fie iubita mea? Acoperișul nu știu ce să fac. Nu, așa și mi-a făcut planurile, pot să distrug lumea. E tare bine. Da, râde. Sau apoi de a dat unul să facă un calculator. Da, și știu că o să faci pe calculator. Tu pe calculator a făcut. Ce e, da? Ce? Dita mai... Ia fete, și faci mai de unul. Mă duc Câți bani și... trebuie să ai, da, ăla? Bă, o întrebare bună, nu m-am gândit niciodată la întrebarea asta. Dar acum, pe moment, cred că mi-aș dori atât de mulți bani, încât să pot să-mi schimb și o jargheață de telefon, că abia merge. Frumoasă poveste. Tot așa merge. Nu. Unele chiar nu știu pe unde e. Cine? Ce-ai bine, Anina, aia doar aveai tu pe telefonul ăla. Ia zi, mai știi de TRT ce e? Cât ți-a luat odată să ieși? 2-3 minute. Avem un comentator. De la vreo 11. Nu filmează mă asta. Eu. Tu de ce? Ca mine. Trebuie să-ți bage mobizenul. Aș vrea să-mi fac un termacov cu Fortran 3. Dar poate vei să am un diamant, nu. De ce la cine sunt diamante? Nu bine. A găsit diamante în prima, băi. Cine? Nu știu, dacă știi ce norocos e. Îl pot să mai joace cu mine acum.